No, bună ziua la toată lumea. Toată lumea. Eu sunt Assassin Kid și bine v-am găsit la o serie de Minecraft Skyblock cu Pushin aici de față lângă mine. Salut! Iața. Na, și asta e... O să mi se audă oribil în videoclip, că nu știu. Ba, nu, că am mai Microfonul făcut... este de o calitate Deci am mai... de studio, zi. Am mai făcut pe channelul vechi, la Pushin Cat sau cum o chema, un video... era Pushin. Un video Bine, lasă. în care vorbeam cu Pushi și a ieșit destul de bine, adică se auze foarte bine și sper să se audă și de data asta. Eu nu, ăla cu banii cu Faisec. Da, ăla. Frate, deci când am filmat video ăla eram, cred că jumate adormit. Cât era? Era vreo 9 sau 10 ceasul. Și scolat de la 5. Mă rog. Și acesta este un skin făcut de Mini. Știu că e groaznic, da. L-a făcut asta, nu e groaznic, dar de fapt nu nimeni am văzut. Ei, Dar l-a am făcut muncit. aseară. Poftim? Acum arată. Păi, e caracterul cu părul negru, cu barbă, cu sprâncene negre, cu ochii albaștri, cu un tricou albastru și cu așa un bleu și cu liniuțe albastre și niște blugi și tenis albi și niște mănuși de culoare roșie. Ei, asta, am muncit la el și... Cenușie sau roșu? Așa, un cenușiu un pic, un roșu închis. Nu contează, chestia e că mie îmi place și că am muncit foarte mult la el. Da, foarte mult. Ia la ăla, bă, deci ce tu pe... Au, scauții ăștia seamă. Te joci TF2? Aha, dar să vezi, bă, deci are unul cu arma aia Babyface Blaster, care mi se pare o porcărie de armă. Dar să vezi ce tupeu au ei, deci efectiv. Îmi pun în bază, în fine. Nu body shutter. Serios și sentry-au. Yay! Mi-a ieșit pentru prima oară în lume Cobblestone Generator-ul. Mamă, ce mă doare gâtul. Nu cred că încerc să cumpăr un... Încerc să-mi pun fast learner, că nu-mi place, nu știu. Mi-aș lua un man cu un big man în campus. Asta Mamă. Mamă, ce mă doare gâtul. Nu pot să vorbesc. Nu cred că a fost o idee bună să mănânc înghețata astăzi. Deci... Măi, mic, eu mănânc cam 3 înghețate de alea sandwich-uri, de alea cu cacao și... Gândește-te așa. Vanile, de alea de la Lidl. Eu oficial mi-am făcut gâtul praf. Deci, am fost azi la McDonald's și mi-am luat o înghețată de aia, știi, cu biscuiți Oreo. Mă, și ca să nu se topească, luam... de aia cu biscuiți Oreo? Da. Luam o gură din înghețată și mâncam apoi niște cartofi din ăia. Bă, frate, și aveam gâtul rece și mă usturam. Și am băgat și un suc din ăla rece peste și cu niște cartofi clocotiți. Aoleu. Uite, am scăpat bucata aia. Vin după îmi place tine. că spaiul ăla nici nu se închise, știi să apede sentry-ul, da? Mamă, ce mă doare gâtul. Trebuie să iau o pastiluță de aia magică. Răzvan, ce pune? Primești mesaje pe telefon de la admiratori secreți? Ai! What the... De ce dracu l-am transformat pe tot? Nu trebuia să-l Nu știu, dar transform fără pe tot. carcasa asta, telefonul nu știu că mi pica măr când capăt notificări sau minuni. No, bun. Ce să mai Nu am ce ziceți? să facă sentry-ul. Nașpa. Bedrock e acolo, e acolo. Așa, vreau să fac un mic anunț că o să întârzi un pic cu videourile Ce pentru program filmezi? cu Fraps. Ce program editezi? Sony Vegas. Ce program filmezi? M-ai mai întrebat odată. Știu.
Și e freț, din ce nou. porc, clar. Faci facecam. Nu știu, n-aș vrea. Adică pot să fac. Și nu știu, adică am cameră, dar n-aș Ai. vrea. Nu faci facecam. Nu. Fine. Bă, Bă, fac, am frate. încerc să fac trade-uri cu mage. Deci, fii atent, maica mea habar n-are că eu fac acei YouTube, dar știi, faza e că, nu știu, maica mea are ce are cu netul și nu vrea să-mi apară fața nicăieri, deci oriunde mi-apare fața, deci dacă mi-a apărut undeva fața, pot să știu că nu o să mai am voie să mai intru pe calculator niciodată, vecii vecilor amin. Ce mă așa. Nu știu de... Nu știu de ce, dar tot timpul... Doar pe Facebook. Dar nu știu, frate, tot timpul maica mea se gândește așa, dacă ai râs cuiva fața, e clar că cine... E violatori în serie și etichetori. Dacă vine așa, dacă ți-ai arătat fața pe net, e clar că a doua zi o să vină un pedofil la tine acasă și o să-și ciocăne cu ce? O să-și ciocăne la ușă pedofilul, dacă ți-ai arătat fața pe... What the fuck? Ce? Ăsta mi-a zis un coleg că l-a sunat unul pe la 2 noapte așa și că era unul din ăla gay, frate, și zicea: bună, unde stai? Iar ăla la măt acasă acum, pa. Iar îl sună pe la 3 noapte așa, zice: vreau să te văd gol. Și apoi îl mai sună pe la 5, vreau să-ți sub... Deci face, vreau să-ți ling degetele de la picioare. All snuggle tot. Bă, frate, de ce n-am face what the fuck? What the fuck? Oh, opa. S-o spar bucata. S-o spar bucata. Nu s-o spar bucata. Am reparat bucata. Uite acolo. Nia, mă. Dar de ce nu se vede chest-ul? Probabil în moment... Disconnect pentru că am dat buffer overflow in net messages. Nici n-am trimis mesajele noastre ideea. Nici nu mi-am spamat trade-urile. Cred că acum când am țipat, cineva și-a pierdut timpanul. Mă, eu sper că mie mi înregistrează vocea asta. Ahu! Nu? Mi-o înregistrează, e bine. Cât mai are ăsta? Încă 0. Blocuri 0. Ok. Stai, eu sunt pe peaceful? Nu, sunt pe normal. Tot e bine. Cu killstreak. Da. Mă, în vară maica mi-a zis că mă lasă să adaug bani. Se merită să-mi iau un strange killstreak sniper rifle. Dacă le iei de pe Steam Market, poate. Dacă Păi, nu... auzi, știi? Nu-l iau de pe Steam Market, că... Veni că nu le iei de pe Steam Market. Strange, băi, deci eu efectiv mă nebunesc oamenii cu ăștia. Deci toată lumea are Eviction Not Strange și încă câteva chestii strange. Știi că eu mă refeream că de fapt de pe Steam Market îmi iau sniperul. Ăsta... Nu, are high five note. Vedem aici cum să fac... Nu o să fac toate insula din piatră. Efectiv nu dau 2 bani pe itemele lui tot râsul. Mă, deci hai să zic, haideți să vă zic de fapt o... Phlogistonator Strange. Așa, deci... Festive Force. Brony Andreu Swag. Nu înțeleg nimic, dar n-am fi nici ce zice. Mă rog, hai să vă zic ideea mea. Deci vreau să fac toată insula din cabel. Așa, atâta. Și dacă nu se ia. Apoi nu e cam mult cabel. Am un generator, mai. Ce știi? Generează măcar. Oho, dar știi ce frumos generează? Zici că e...
Mă rog. Ăsta, ce vreau să zic... Vezi ce mă disperă Sentry Rainblower. Cred Ia că... mă, să-ți pic itemele. Ați picat itemele? Ia și mai încolo. Aha. Rog, mie cel puțin. Mie cel mai multe de regulă îmi pică vinerea. Cele mai multe. Vinerea. Mie joi. Fiecare joi. Silver Boot, Killer Sniper Rifle, MK2. Și ar trebui să-și cadă în produs. Și o grămadă. Mai e full mână. Nu știu. Ia uite dacă poți să spui dovleacul ăla. Ciudat. Și că Kill Noob, man. Că n-am mai temut de asta de Halloween. N-ai? Păi ar trebui să-ți arate acolo în meniu la TF2 un vârcolac sau ceva de genul. Hello. Nu pierdem nicio bucată de dirt. Kill Noob, man. 267 ore. Dar aproape gol. Motherfucker gentleman. Ce vreau eu să vă mai zic? O să întârzi destul de multicior cu videourile. De ce? Răspunsul e simplu. Păi... Nu vorbeam cu please, trench and bot killer, please. Mă rog. Se sfârșește școala. Doamne, mulțumesc. De tot. Și faza e că... Acum sunt foarte multe De recapitulări. astea 70 de iteme, niciun item. În afară de bot killer. Niciunul nu-i fain. Zi. Așa, continuu. Vreau să zic că... Acum, pentru că Toată lumea zice, oh my god, până când le arăt asta. Festiv, zi. Așa, deci... se termină școala. Iar acum sunt foarte multe exerciții recapitulative și trebuie să învăț și chestii de genul. Și eu să întârzi cam mult cu videourile pentru că, na, școală. Ce e asta? Trench carbonad. Top. Băi, deci cam pierd timp cu copilul ăsta, please, nu. Nu! Căca! Numai cu shift-ul merg. Băi, deci serios, deci nu înțeleg pe copiii ăștia cu please items, nu știu cum. Băteam și ceva, propoziție întreagă în engleză, pot să zic. Nu. Ok, până atunci, use all items strange. Uite itemele lui strange. Bă. Mă disperă. Și ăsta, i-am zis că vând numai la... Tot îmi cere alte iteme, nu să fac rost de alte iteme. Am zis că vând doar fast learner. Doamne ferește, mă. Ce oameni agitați. Doamne ferește. Gentleman ăsta, Beamy OG, big man on campus. Boom, headshot. Wake to... Cu șin, cu căcaturi. Pe este și de sniper rifle.
Ok. Hai bă, că-mi pierd timpul cu asta. Trebuie să fac cu gentle. Oare când pune Andy video-ul ăla cu TF2? Adică a zis că-l pune azi, nu? Andy... Freestyle. E, confirm. Da, atunci, da. ieri. A zis parcă că-l pune azi, nu? De a fost chiar super tare. Bă, frate, dar nu pot să cred cât de prost jucam. Deci pe cât de bine mergea TF2, pe atât de prost jucam eu. Nu e nimic. Eu am jucat destul de bine. Tu? Da, ăsta a fost așa un moment din ăla, știi, de super, cum să spun eu, așa, la un moment dat, deodată am făcut cam așa, ceva de genul, eu moram pe aia la rând, până a venit un heavy cu rahatul lui de Natasha și mi-a dat bucata morții. Hai să fac un stack de cobblestone și după continuăm. Îmi place ăsta, de care și name tag și name tag-ul chiar e fine. BMOG. Și Big Mount on Campus. Da? știi cum poți să faci foarte ușor rost de strange-uri? Intri pe servere din alea pe care știi tu, oamenii stau și fac kill-uri pe strange, te bagi la blue și ceri strange-uri pe timp, știi? Zici așa, bă frate, uite, pentru 30 de minute îmi dai un strange, știi? Și mai fraierești tu, că au trecut 10 minute, că... Știi, că... Adică Răzvan așa a făcut rost de un strange cu name tag, știi? Oh, am făcut rost de BMOG. Ce e ăla? De fapt este The Big Man on Campus. Nice. Acum am nevoie doar de un tassel. Treabă nu, tassel cap, mai exact. Oare despre ce să vorbesc? Ah, gata, știu. Azi e joi, da, cred că astăzi o să pun video ăsta, pentru că și așa n-am ce face toată ziua. Deci, mâine aveam așa, 2 ore de engleză, una de info, dirigenție și biologie. Biologia s-a mutat miercuri în ora de sport, pentru că proful de sport nu știu ce, pe unde e plecat. Și acum nu mai terminăm la 1, terminăm la 12. Iar mâine, în ora de engleză, mergem în centru de documentare. Sau, mă rog, de la ce o veni CDI, că nici acum nu știu de la ce vine. Și în biblioteca noastră se cheamă SDI. Da, eu tot nu-mi dau seama de la ce vine. De fapt e biblioteca școlii, știi? Dar nu știu nici ce. Da, poți și la noi. Și ne-a zis profa de engleză că o să ne pună un film și 2 ore stăm la film. Așa. În ora de info ne jucăm pe calculator. La acolo. Deci nu știu, dar hai să spunem că suntem în stare să ne omorâm ca să prindem un calculator cu Quake 3, un joc. Bă, dacă... Cred că e vechi. Cred că e vechi de... Păi, turuie. Mai vechi ca... Ca ce? Mai vechi ca... Ca sticla asta de suc de la McDonald's. Dar e tot bună.
Stați așa, eu am aici o listă cu achievement-uri. Am acolo de un... Acum, ca să-mi termin de completat setul care vreau să fac de scout, mai am nevoie de... Puzzle cap. Ne suntem... Ball kicking-uri, dar ăla nu neapărat. Da, chiar l-am luat tare. Adică nu de ieftin, adică l-am luat cam pe prețul exact. Chit că am plătit în item, adică am dat fast learner ușor și name-tag-ul ăsta, care îmi place, adică e bine uci. Who wants to spy crab? Bine, bă, spy crab-uri. Mă, frate, cine știe, poate câștigi. Bă, nu mă risc. Pe arme, da, ok, da. Mamă, ce mi-a luat. Stai, Are și un canot radabil. Da, faza e că... Da, stai să văd ce item are. Cum mă chema? Spirit. El Noobman. Ghost Rider of Renegades. Daring, nu știu cum. Mercenary. Anybody wants to spy crab. Dar nu prea găsesc pe tipul care face spy crab să văd dacă e noob sau dacă nu e noob. Mă, eu zic să nu te riști, că cine știe, poate face spy crab pentru un unusual. Și dacă pierzi... Stai că l-am văzut, lasă-mă în pace. Auzi, dacă pierzi, baftă să faci rost de un unusual. Pe în afară că îmi dă ban, nu mă contează. Da, nu, dar are miscuri și se cam știe, asta e... Interesant. Plus că zici că sunt strategii de alea, că dacă te uiți în sus sau dacă schimbi armele, faci spy crab-ul mai greu și na. Că dacă faci de primul care face 3 spy crab-uri pierde, asta e. Da, știu cum e. Și că faci spy crab-ul mai greu și că încă filmezi? Da. Cât timp nu te va avea videoclipul? Habar n-am. Deci nu știu cât am filmat până acum, sincer, după vreo 4 încercări de a filma un rahat de video, crede-mă că nici nu mai știi. De 4 ori ai încercat să filmezi? Da, odată a dat maică-mea prin bucătărie cu oalele de pământ și s-a auzit în toată casa. Apoi m-a strigat ca să merg să bag la Burdihan. Iar apoi m-a chemat să-mi dea niște o pastilă de digestie că m-am îndopat ca spartul. Iar după aia a trebuit să-mi dau game mode pentru că am făcut aiurea cobblestone generator și mi-a ieșit un obsidian în loc de cobblestone generator și cheat-uri. am șters mapa și am reinstalat-o. Dacă te face ce lag e pe serverul ăsta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bă, deci ce mă nebunesc? Free-to-playerii care stau pe servere de... Trade, dar nu pot să facă trade. Știu cum e. Este absolut inutil. Deci, frate, eram pe un... Deci dacă vrei să găsești un loc plin cu free-to-play, intră pe un server de trade, frate. Că numai de ea găsești. Bă, da, că de ce să fac? Ai de... nu, stai că era deghizat tipul ăla ca și unul care ar fi premiu. Că la premiu este AFK. Nu. Dacă e cineva pe server premium, e AFK. Uite, băi, ai de capul meu, băiatul are anger și nici nu este tradabil. Mă, frate, cum ar fi să ai un hack de iteme, știi? Dar toate itemele care ți le dă să nu poată să fie tradabile. Na, și să-ți dai head-uri, arme și chestii și să-ți zică unul, bă, frate, ce vrei pentru chestia aia? Uite, îți dau vreo 3 australiumuri pentru aceea chestie. Oh, ce mișto ar fi.
Păi da, dacă ai hack-ul ăla... Da, și să te fie la ceva de genul, Australia. bă, ce prostie am făcut! Am crede că... Nu, dacă vrei să faci... Ah, Free killer. auzi, știi tauntul ăla de Director Visions? Vision. E, dacă știi că ți-l dă achievement-urile și că nu-i tradabil, da? Ah. E, tradabil varolează vreo 30 de buds. Da, știu, eu am văzut și eu. Bă, frate, what the fuck, dude? Adică, cât de prost să fii, să iei tauntul ăla pentru și să dai 20 de bas pe ele, că îl faci de la achievement-uri, pui mei. Uite la ăla, ce? Stai. Captain Noah, Breakneck Baby. Dar n-am decât Big Man on Campus. Decizii. Cred că aici închid episodul ăsta. M-am plictisit deja. Să mănânc și un măr. Păi le închis coplițite, că m-am plictisit. Ok. No, păi, papa. Păi stai. Aici o să... Încă nu ne facem outro. Păi stai. Pac. Sapling. Pac. Gata. Acum o să urmărim, dragi telespectatori, cum crește Astăzi e un puiet. campionatul mondial de fotbal. Da, cine se uită la fotbal? Eu nu. Crești, copacule, Nici eu, dar nu crești. știu. Creci, Nici eu nu cred, dar păi copacule. mâna e campionatul mondial și cred că mă uit. Nu știu. Crești, copacule, măreț. Crești, copacule, măreț. Haide, stai, că știu. Crești. Veggies. We are the champions. Na, păi cam aici se încheie acest episod. Eu am fost Assassin's Kid. Și sunt foarte bun prieten cu Freestyler Andy. Deci, dați-mi subscribe pentru că dacă se uită unul dintre abonații lui Freestyler Andy, să-mi dea și mie subscribe pentru că sunt prieten cu Sau dacă nu. Sau dacă nu uitați să subscribe. Dar vă rog eu mult, Da. uitați așa, vă place pisicuța Pușin? Dacă vă place pisicuța Pușin, dați subscribe. Dacă nu vă place pisicuța Pușin, dați subscribe. Înțeapă, dacă vă place de mine, dați subscribe. Dacă nu, dați subscribe, că tot așa, acolo ajungeți. Da. Sau, dacă vă place Freestyler Andy, de Freestyler Andy, îmi dați subscribe și like. Dacă nu vă place de Freestyler Andy... Sau dacă nu. Și deci dacă nu vă place de Freestyler Andy, îmi dați doar subscribe. Fără like. Dacă nu vă place, ne dați subscribe doar nou, știi? Da. Păi, cam atâta pentru acest episod. Din nou am zis Păi ne repețăm ca mult. No, ceau. Na, ceau. Și vă o să întârzi destul de mult cu videourile. Skin-ul meu Nu contează. arată ca o varză Au murată. răbdare. Pe data viitoare.